Rugăciune pentru mulțirea dragostei și desrădăcinarea urii și a toată răutatea. Doamne Iisuse Hristoase, Dumnezeul nostru, primește rugăciunea aceasta pentru iertarea păcatelor, robilor Tăi, pe care binevoiește ai milui și ai auzi și cu milostivire păzește de tot răul și de asuprirea vrăjmașilor văzuți și nevăzuți, și totdeauna le ajută să Te iubească pe Tine, pe aproapele, unul pe altul și între dânsii, și să facă tot binele spre a se învrednici de bunătățile Tale cele cerești. Doamne Dumnezeul nostru, caută din înălțime ca un bun asupra inimilor robilor Tăi care sunt lipsite de dragoste și de unitate și împresurate de spinii urii și ai altor păcate. O picătură din harul preasfântului Tău Duh, coborând peste dânsele, să le roreze în chip bogat ca să aducă roade bune și din dragostea cea către Tine să sporească în fapte bune și să petreacă în dragoste și unire. Cu sârguință Te rugăm ca pe un dădător de bine și Dumnezeu al nostru, de grabă ne auzi și cu iubire de oameni îi miluiește. Ca desăvârșiți în dragostea Ta, Doamne, Dumnezeul nostru, să fie robii Tăi și să aibă dragoste nefățarnică față de aproapele, îmblânzindu-i cu harul preasfântului Tău Duh, Stăpâne. Pentru aceasta, milostive, cu dragostea Ta și a unuia către altul, învăpăiază sufletele și inimile lor. Rugăm-ne ca unui milostiv, de grab ne auzi, și ca un îndurat miluiește pe dânsi. La Tine, deci, scăpăm și pe Tine Te rugăm să depărtezi de la noi orice rău pierzător de suflet și să ne ajuți a birui toate ispitele ce ne învăluiesc. Tu ești întărirea, scăparea și izbăvitorul nostru, Hristoase Dumnezeule, și Ție slavă înălțăm, împrânșciului fără de început al Tău, Părinte, și preasfântului și bunului și de viață făcătorului Tău Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin.